Nu mai bate așa. Te rog. Spune-ne tu nouă dacă ești îndrăgostit sau nu. Am să mor de De ani. Ochii în ochi și spune, ia uite-l aici, uite-l că se uită în ochii mei, îmi spune adevărul. Vă zi. Băi, parcă ești un bun... Vorbești ca și Ana a spus uie. Băi, vorbești ca Te-am un luat, coșurat. Ana, gata, e îndrăgostit de tine, Anu. Ana e îndrăgostit Ana, de tu tine. n-ai nimic Anu, acum altă întrebare. Andreea, Ana, vrei să-i Pune tragi... întrebarea și lui Ana. Ana, n-ai nimic de adăugat la treaba asta? Andreea, fii atent aici, vrei să-i tragi un cartușul ăsta sau nu? Ana, dar ești îndrăgostită și tu de el? Andreea, te-am Da. Andreea, Ana. Sunt cu Ana, E la mala lui. Ana? Ah, Ana? e la unt. Ana, vrei să-i tragi un cartușul frichii? Băi, de generația acum lăsați-mă în pace. Dani, eu sunt cu mine, că așa mi-a zis Ana de acasă. Te-a trădat! Anu, te-a trădat! Vicule, am ceva să spun. Bă, dacă nu faci cum zice Ana, ai pus-o. Băi, Ai pus-o. Și mai vrei tu că zic altceva? Fii atent, că Ana a trăit, e franțuzoică, a trăit mai mult în Franța. Vică, eu spun și eu. Ana, Auzi, mă, să magică. Băi, tu trebuie să-i faci o demonstrație cotidiană. Ana,